Thomas și prietenii săi. Thomas, Percy și cărbunele. Era o dimineață frumoasă pe insula Sodor. Vopseaua albastră a locomotivei Thomas scântăia în soare în timp ce el rula fericit pe șine cu Annie și Clarabel. Era foarte mulțumit de sine. Bună, Thomas! Fluieră Percy. Arăți splendid! Așa e, se făli Thomas. Doar albastru e potrivit pentru locomotive. Oh, știu și eu. Mie îmi place maroul meu, zise Toby. Întotdeauna am fost verde, nici eu n-aș vrea să fiu altă culoare, adăugă Percy. Păi, oricum, pufăi Thomas, albastru e culoarea locomotivelor bune, toată lumea știe. Percy nu mai zise nimic, doar îi zâmbi lui Toby. Mai târziu, Thomas se odihnea când sosi Percy. O pâlnie mare îi încărca vagoanele cu cărbune. Thomas încă era obraznic. Fii atent, îl avertiză. Ai grijă cu vagoanele tale. Mai spune, mormăiră ele. Și apropo, continuă Thomas, tampoanele tale nu-mi par foarte sigure. Ultima încărcătură căzu jos. Ajutor! Mă nec! Strigă Thomas. Vreau afară! Percy își făcea griji, dar nu putea să nu râdă. Vopseaua albastră a lui Thomas era toată acoperită de praf de cărbune. Râse Percy. Acum nu mai par prea folositor, Thomas. Arăți foarte disgrațios. Nu sunt disgrațios, bombăni Thomas. A fost intenționat. Scoate-mă de aici. A durat atât de mult curățarea lui Thomas încât a întârziat la următorul tren. A trebuit să le ia Toby pe Annie și pe Clarabel. Bietul Thomas, îi șopti Annie lui Clarabel. Erau supărate. Thomas fu țâfnos în acea seară. Lui Toby se păru o glumă bună, dar Percy era supărat pe Thomas căci crezuse că l-a prăfuit voit. Imaginați-vă, o locomotivă ca Thomas să devină o rușine pentru căile ferate. A doua zi, Thomas se simți mai vesel văzându-l pe Percy aducându-și vagoanele de la nod. Vagoanele erau grele, iar Percy obosit. Bea ceva, îi spuse mecanicul. Te vei simți mai bine. Bazinul de apă era la capătul liniei secundare, cu tampoane nesigure. Brusc, Percy află că nu se poate opri. Nici tampoanele nu-l opriră. Oh! Țipă Percy. Ajutor! Tampoanele erau rupte și Percy se scufundă în cărbune. Era timpul ca Thomas să plece. Văzuse totul. Acum și Percy și-a învățat lecția, chicoti pentru el însuși. În acea seară, cele două locomotive se împăcară. Nu ți-am provocat accidentul intenționat, șopti Percy. Doar știi asta, nu-i așa? Sigur, răspunse Thomas, și îmi pare rău că m-am fălit. Știi, vopseaua ta verde arată splendid din nou. Pe viitor vom fi mai atenți cu cărbunii.